Doamne Atotștiutorule, Cel ce înțelegi tainele cele nepătrunse, Cel ce alungi norii negri ai deznădejdii și ocrotești pe toți cei ce se roagă Ție. Ferește-ne, Doamne, pe mine și pe toți cei dragi mie de această nouă amenințare ce aduce atâta suferință și moarte în lume. Nu lăsa, prea bunule, ca acest coronavirus să ajungă în preajma noastră și să ne atingă trupul. Ține-ne departe de această boală și dă-ne judecată dreaptă ca să ne putem proteja familiile și comunitățile de acest nou dușman nevăzut. Știu, Sfinte Stăpâne, că toate încercările noastre vin din rânduiala Ta și că uneori ne dai să purtăm crucea suferinței pentru a ne curăța sufletul. Dar fie-ți milă, Doamne, de noi, cei încercați de această nouă amenințare, și acoperă-ne cu lumina cea ocrotitoare a harului Tău și sădește în noi răbdare și tărie de suflet, ca să nu cădem în prăpastea neliniștii sau a deznădejdii și să putem trece cu bine peste această perioadă de încercare, neclintiți în credința noastră și vrednici de marea mila Ta. Iar de va fi să cădem pradă bolii, fine Tu, vindecător și ajutător, și tămăduiește-ne fără șovoială, ca mulțumire să-ți aducem și numele să-ți lăudăm neobosit, căci doar în Tine ne încredem să ne ferești de rele, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu uita să împarți această rugăciune și cu alte persoane din viața ta. Și dacă nu ai făcut-o până acum, abonează-te la canal pentru și mai multe rugăciuni creștine. Dumnezeu fie cu tine!